Bun găsit, dragilor! Astăzi facem împreună o plăcintă cu brânză, spanac și chefir. Este genul de plăcintă care e bună și caldă, e bună și rece, o puteți mânca la micul dejun, o puteți lua la pachetul de la serviciu, e foarte bună la prânz sau la cină, ba chiar și la picnic, când o veni vremea. O facem ușor, cu foi de plăcintă cumpărate și cu ce brânzeturi avem prin frigider. Haideți să vă arăt rețeta! Ingredientele de pe ecran sunt pentru o tavă de 32 pe 20 de centimetri. Puteți să folosiți și o tavă un pic mai mare dacă aveți. Aici, pe pagina a doua, am scris ingredientele pentru amestecul de turnat deasupra ca să dăm o față frumoasă plăcintei. Nu uitați, ingredientele, pendelete și modul de preparare le găsiți și la descrierea videoclipului. Putem face plăcinta aceasta cu spanac proaspăt sau cu spanac congelat. Dacă cumpărați spanac congelat, alegeți frunze și nu din acela tocat fin, pentru că are o altă textură în umplutură, e mai gustos, parcă simți ce mănânci. Cel tocat este mult prea fin și se distribuie altfel în umplutură. Spanacul congelat trebuie lăsat să se dezghețe foarte, foarte bine înainte să-l putem folosi. Dacă folosiți spanac proaspăt, trebuie opărit puțin ca să-și reducă din volum, nu de alta. Puneți la fiert apă cu o linguriță de sare. Când apa fierbe, opăriți spanacul pentru 1 minut, maxim 2 minute, doar cât să se înmoaie puțin. Scoateți apoi spanacul în apă cât mai rece. Dacă aveți și niște cuburi de gheață, e cu atât mai bine. Puneți spanacul aici ca să se oprească gătirea și ca să-și păstreze o culoare vie și frumoasă. Apoi îl scurgeți, îl stoarceți bine și îl tocați. Avem nevoie de o tavă, de preferat o tavă emailată, de dimensiuni apropiate de cele ale foilor de plăcintă, pe care o ungem cu un cub de unt din untul specificat în rețetă, din cele 100 de grame de unt pe care le-am trecut în listă. Ungem bine tava și fundul, dar și marginile. Cam așa. Restul de unt care a mai rămas îl punem la topit. Avem nevoie de el topit. Eu am folosit spanac congelat, l-am lăsat să se dezghețe foarte, foarte bine și pentru că are destul de multă apă, trebuie să-l stoarcem foarte, foarte bine. Pachetul pe care l-am folosit a avut 450 de grame, dar am îndepărtat destul de mult lichid. N-am cântărit, dar cred că am mai rămas aici cam cu 300 de grame de spanac. Îl desfacem puțin, e bine că se simt frunzele. Și într-un castron mai mare ne ocupăm de umplutură. Dăm brânza pe răzătoare. Eu am folosit 350 de grame de telemea. Puteți să folosiți și o brânză feta, care e foarte gustoasă în plăcinte. La fel o dați pe răzătoare sau feta merge ușor sfărmată și cu dinții unei furculițe. Am mai avut o brânză Gouda, din care am folosit 150 de grame. Puteți să folosiți și un cașcaval. Am procedat la fel și cu Gouda, am dat-o pe răzătoare. Puteți să folosiți un singur tip de brânză sau să combinați 2-3 brânzeturi ca să obțineți un gust mai complex. Am dat Gouda pe răzătoare și am amestecat-o cu telemeaua pentru că are tendința să se adune ghem. Urmează crema de brânză. Eu am folosit o cutie de almete de 150 de grame. Puteți să folosiți orice fel de cremă de brânză sau brânză de vaci, dar să fie foarte bine scursă, cu cât mai puțin zer. O legătură mică de ceapă verde, 4 fire de ceapă am avut aici. Dacă nu aveți ceapă verde, nu e nicio problemă dacă nu o puneți. Dacă vreți să folosiți ceapă uscată, ar trebui puțin călită înainte. Ceapa verde însă, fiind atât de fragedă, este suficient dacă o tocăm bine din cuțit și nu are nevoie să mai fie călită. O punem în castron.
Spargem ouăle, nu este nevoie să le separăm. Le punem într-un castron și le desfacem puțin cu o furculiță înainte să le turnăm în umplutură. Puțină nucșoară rasă face minuni în amestecul ăsta de brânză și spanac, se potrivește foarte bine. E un condiment care mie îmi place foarte mult și îl vedeți în multe dintre rețetele mele. Sare nu punem deocamdată cel puțin, dar umplutura asta de brânză are nevoie de mult piper, de preferat măcinat proaspăt, să fie cam jumătate de linguriță. Usturoiul dă o aromă foarte plăcută în umplutură, 3 căței, chiar și 4 căței puteți să puneți, îl trecem prin presă, amestecăm și de obicei în plăcintele de genul acesta se folosește smântâna, dar eu am vrut să mai reduc grăsimile, așa că am înlocuit smântâna cu chefir și a mers de minune. Chefirul are o aromă subtilă și foarte plăcută. Acum, în funcție de brânzeturile pe care le folosiți, poate folosiți mai puțin chefir decât mine. Eu am folosit 200 de mililitri în umplutură. Vă sfătuiesc să adăugați puțin câte puțin, să puneți 100 de mililitri odată, amestecați și vedeți dacă nu cumva deja este prea lichidă umplutura. Poate ați folosit o brânză de vaci care e mai lichidă și atunci nu e nevoie de atât de mult chefir. Gustați umplutura cu o linguriță acum și decideți dacă mai adăugați sare sau nu în funcție de brânzeturile pe care le-ați folosit. La mine nu mai e nevoie de sare, eu nu mai pun. Punem acum spanacul, îl desfacem puțin, nu îl punem tot grămadă ca să nu rămână frunzele lipite între ele, să se disperseze în toată umplutura ca să se vadă frumos. Amestecăm bine, cam așa arată umplutura noastră. Are multă brânză, dar și suficient de mult spanac. E densă și omogenă și curge destul de ușor. Haideți să ne ocupăm acum de foile de plăcintă. Între timp am topit și untul, avem nevoie de el lichid. Numărați foile de plăcintă din pachet, de obicei sunt 12 foi într-un pachet și vom face 3 straturi cu câte 4 foi. În felul acesta și plăcinta are stabilitate, are suficient aluat și sus și jos și în mijloc. Dacă aveți foi rupte, așa cum am eu aici, ascundeți-le pe undeva prin mijloc, pentru deasupra păstrați 4 foi mai frumoase și mai întregi. Eu lucrez cu câte 2 foi odată, pe restul le păstrăm acoperite pentru că se usucă foarte repede. Picurăm unt topit pe 3 foi. Nu trebuie să fie prea mult, să nu umezim foarte mult foile, dar e nevoie de ceva grăsime între ele ca să se creeze straturile frumoase și să fie plăcinta gustoasă. Deci am pus 2 foi, încă 2 foi am aici. Pun unt și pe a 3-a foaie din acest strat. Îl întindem puțin ca să fie peste tot și pe margini și prin colțuri. Și pe ultima foaie vine umplutura, nu are rost să punem unt. O așezăm în tavă, eu o las să se ridice câte 1 centimetru și pe margini și peste acest prim strat de foi de plăcintă punem jumătate din umplutura de brânză și spanac pregătită mai devreme. Bineînțeles, nivelăm să fie într-un strat uniform și pregătim al 2-lea strat de foi de plăcintă exact la fel. Ungem cu unt primele 3 foi, iar pe ultima foaie nu o ungem. Dacă nu aveți sau nu doriți să folosiți unt, îl puteți înlocui cu ulei de măsline pentru o aromă mai plăcută sau cu ulei de floarea soarelui. Dar e nevoie de puțină grăsime neapărat între foi. Am pus și al 2-lea strat de foi de plăcintă și procedez exact la fel, torn aici umplutura rămasă în castron și o nivelez și deasupra ultimele 4 foi de plăcintă. Nu insistați cu untul, dacă mai rămâne în castronel îl vom folosi la amestecul pe care îl turnăm deasupra, adică nu puneți peste foi mai mult unt decât e nevoie în ideea că să-l terminați.
așezați și ultimul strat de foi de plăcintă. Nu e nicio problemă dacă nu încap perfect și e nevoie să le încrețiți puțin. Plăcinta va fi și frumoasă și gustoasă. Așa arată plăcinta mea. Cu un cuțit bine ascuțit tăiem plăcinta în pătrate, așa cum vrem să o servim. Înțepați fiecare pătrat de plăcintă cu vârful cuțitului până la fund. În felul acesta plăcinta poate să respire în cuptor. Și acum ne ocupăm de amestecul pe care îl vom turna deasupra. 200 de ml de chefir, 50 de ml de lapte, un praf de sare, pentru că aici nu avem nimic sărat, și 2 ouă întregi. Omogenizăm puțin amestecul cu un tel de mână. E bine să folosiți un vas cu cioc ca să puteți turna ușor și turnăm amestecul peste plăcintă. E important ca amestecul acesta să ajungă bine și pe la margini și prin colțuri. Iar la final presărăm câteva semințe. Eu am amestecat semințe de susan alb cu semințe de susan negru. Și plăcinta merge la cuptor. De fapt, nu merge la cuptor pentru că am uitat de untul care a rămas în castron. Trebuia să-l pun în amestecul pe care l-am turnat deasupra, dar nu-i nimic. Îl torn acum și la cuptor se vor amesteca ele singure. Și acum chiar mergem cu tava la cuptor. Cuptorul să fie preîncălzit la 180 de grade sau treapta medie la cuptoarele pe gaz. Coacem plăcinta 40-50 de minute cu căldură sus și jos, fără ventilație. Eu am verificat-o după 40 de minute. E făcută, dar am vrut-o un pic mai rumenită, așa că o mai bag la cuptor pentru încă 5 minute. E foarte înfoiată când o scoateți din cuptor, o să se mai lase, din păcate, nu rămâne așa înfoiată. Trebuie neapărat să lăsați plăcinta să se răcească vreo jumătate de oră înainte să o tăiați. Altfel nu veți reuși să obțineți porții frumoase. Trecem cu un cuțit peste tăieturile făcute la început, înainte să băgăm plăcinta în cuptor și haideți să vedem cum arată o bucată de plăcintă. Așa arată. Uitați cât de frumos se văd straturile de umplutură. E destulă brânză și destul spanac acolo, plăcinta e foarte fragedă, se simte ușor și aroma de chefir. Dragilor, sper să vă placă mult, sper să o încercați și vă aștept cu impresii în comentarii. Revin curând la voi cu o nouă rețetă. Deocamdată vă îmbrățișez cu drag. Numai bine!